Bună ziua și bine v-am regăsit, dragi privitori! Suntem la cea de-a 74-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt eu, Ana Guțu, profesor universitar și vă salut de aici, din Chișinău. Vom vorbi astăzi despre mai multe subiecte, dar se vor axa principalmente asupra evenimentelor internaționale, pe de o parte, și tot ceea ce se întâmplă în Republica Moldova și poate în spațiul românesc în general. Sunteți deja la curent cu faptul că Statele Unite ale Americii au bombardat 3 situri de fabricație a bombei nucleare iraniene. Este vorba mai cu seamă despre situl Fordo, un sit de îmbogățire a uranului care se află la circa 70 de metri adâncime. Știți bine că Israelul duce deja de mai mult de 10 zile atacuri continue asupra Iranului. Este adevărat că și Israelul suferă pentru că Iranul atacă Israelul, Tel Avivul și alte orașe, Haifa, Beersheva, au suferit cu rachete balistice și, din păcate, cerul Israelului nu a fost tot atât de bine acoperit, așa precum a fost în luna octombrie anului trecut, atunci când Iranul a atacat Israelul. Acum nu s-a reușit crearea acelei cupole de fier asupra Israelului exact ca atunci și suferă civili în Israel, au murit oameni, sunt distruse clădiri civile, iar Israelul, în frunte cu actualul prim-ministru Benjamin Netanyahu, căruia se mai spune și Bibi, a decis să înceapă acest război, pentru că este vorba de un război, să spunem lucrurilor pe nume, împotriva Iranului, pentru că Iranul este țara în doctrina existențială a căreia este înscrisă lichidarea Israelului ca stat independent. Este unica țară, poate, din Golf, în general din țările arabe luate împreună, plus Iranul, care are așa ceva în doctrina sa existențială. Și pe parcursul ultimilor ani, pe timpul ayatollahilor, că regimul ayatollahilor deci a început în 1979, odată cu Revoluția musulmană, acest obiectiv este înscris în doctrina statală a Iranului. Cine sunt ayatollahii, ayatolii, cum le mai spune lor? Trebuie în primul rând să știți că, probabil că știți, Iranul este o mare veche civilizație, pe timpuri se numea Persia și știți că cele mai mari descoperiri umaniste, dacă doriți, activități au început în Persia. Civilizația persană este foarte veche, limba persană este foarte veche, și până la Revoluția Ayatolilor în 1979, Iran era o țară laică, atenție, cu drepturi respectate, cu democrație și așa mai departe. Cu venirea Ayatollahilor, situația s-a schimbat. Totodată nu trebuie să confundăm sau să punem un semn de egalitate între ayatoli și talibani, de exemplu. Talibanii în Afganistan sunt împotriva educației, împotriva culturii, împotriva emancipării femeilor. Ayatolii, chiar dacă au introdus regimul șariatului și femeile au pierdut drepturile lor, femeile care purtau fuste scurte și părul lung și îmblau în bikini la plajă până în 1979, acum practic sunt somate să poarte această burcă, hijabul care să le acopere corpul și așa mai departe, nu au drept să conducă mașini, să fie antreprenoare și așa mai departe, deci sunt mai multe desene feminine care au devenit subiect internațional pentru faptul că au fost exterminate public din cauza regimului ayatolilor. Dar, în același timp, ayatolii au investit în educație. În Iran, populația este educată, este cultivată, au studii, cunosc lucruri, regimul a permis să crească și generații de cercetători care au pus mintea la contribuție pentru fabricarea bombei nucleare, dar această bombă nucleară, desigur că fabricarea ei, îmbogățirea uranului a fost posibilă și datorită sprijinului pe care ayatolii l-au primit din partea Rusiei. Iranul și Rusia lui Putin, Rusia fascistă lui Putin, au un acord de colaborare, chiar dacă în acest acord nu este stipulat faptul că statele se vor susține reciproc militar în caz de atac al unei dintre aceste două state. Deci,
regimul este foarte represiv în Iran, au o mașină de represalii extraordinar de bine pusă la punct. Pe de o parte există aceste forțe coercitive, instituții coercitive care sunt diferite. Există armata regulată a Iranului, care are în jur de 2,5-3 milioane de militari, dar există și Garda Națională sau Armata Națională, în care intră circa de la 4 până la 6 milioane de cetățeni iranieni. Iranul are o populație de 90 de milioane de cetățeni. Această Gardă Națională, ce înseamnă? Sunt un fel de, vă să zic că ei sunt recrutați în populație, printre populație, și membrii Gărzii Naționale au tot felul de facilități, primesc apartamente gratis, au salarii bune și așa mai departe. Acum, vă imaginați că lichidarea regimului ayatollahilor în Iran nu este atât de simplă din interior, pentru că niciun funcționar din Garda Națională sau un militar din Garda Națională nu va îndrăzni să meargă împotriva sistemului, pentru că au un cadru existențial și de viață confortabil și mulțumitor. S-a vehiculat pe rețelele de socializare în ultimul timp că unul din descendenții șahilor, Pehlevi, da, ar fi dispus, el chiar a spus că este dispus să se întoarcă în Iran și să preia puterea. Acum, din sursele deschise de informare, și eu mă informez din surse nu doar de limba română, ci și de limba franceză, de limba engleză, emisiuni foarte, foarte minuțioase și detaliate cu participarea adevăraților experți, pentru că în noțiunea de expert de aici în Republica Moldova diferă foarte mult de noțiunea de expert, de exemplu, dintr-o țară occidentală, unde omul își spune expert când are cărți scrise la subiect, când cunoaște foarte bine realitățile și așa mai departe. Deci, din interiorul Iranului, iranienii nu sunt gata pentru o revoluție, pentru că tinerii, de exemplu, au devenit introverți, ei preferă să se ocupe de problemele lor și să nu se implice în problemele politice, pentru că se tem. Există o frică foarte mare față de regimul represiv. Iar Iranul, mașinăria represivă a Iranului este pur și simplu ucigătoare. Opoziția iraniană, bună parte din această opoziție se află în exterior. Zilele acestea, la Paris, de exemplu, au avut loc mai multe meeting-uri cu participarea opoziționerilor iranieni. Și această opoziție este foarte atomizată și foarte dispersată, răzleață și diferită ca opțiuni și opinii. De exemplu, există o aripă opoziției iraniene condusă de o femeie care este comunistă, imaginați-vă, este progresistă, comunistă, dar poartă văl, deci hijab. Nu poți înlocui un regim de ayatol în Iran cu alt regim care își spune că e mai progresist, dar de fapt tot femeia iese în văl pentru a-și manifesta ideile politice, de exemplu. Altă parte a opoziției consideră că nu poți face revoluție în Iran sub bombele israeliene, pentru că Israelul ucide, omoară și cum să faci să răstorni regimul, pentru ca regimul să fie răsturnat e nevoie de pace. O altă parte a opoziției iraniene spune că da, bravo Israel, bine face ce face, el ne ajută să-i dăm afară pe ayatol din instituțiile statului și să democratizăm Iranul. Vedeți că toate aceste perspective ne vorbesc despre faptul că, de fapt, scuzați tautologia, demantelarea regimului ayatolilor la momentul actual nu poate fi făcută cu ajutorul opoziției iraniene. Mai slabe sunt nădejdele, deci speranțele. Iată de ce, după bombardamentele la care a recurs Statele Unite ale Americii și bombardamente pe care le-a agreat Trump, decizia pe care a luat-o Trump, pentru că în final el este cel care dă ordin să bombardeze sau să nu bombardeze, și răsună aceste chemări, așezați-vă la masa de negocieri, ne putem da seama că administrația Trump, de exemplu, își imaginează că se poate negocia cu actualul regim de la Teheran, poate că va pleca Ayatollah Khamenei, Netanyahu a chemat la lichidarea liderului suprem al Iranului, să știți că el a lansat acest apel. Acum noi cunoaștem ceea ce s-a întâmplat cu primăvara arabă,
cu implicarea Statelor Unite în Irak, atunci când a fost dat jos Saddam Hussein în Irak, iar în Libia ce s-a întâmplat cu Muammar Gaddafi, da? Și știm că ceea ce a urmat în aceste țări nu a fost poate un rezultat plauzibil sau așteptat sau foarte pozitiv în raport cu ceea ce se întâmpla în țară pe timpul regimurilor autoritare. Par contră, dimpotrivă, în Siria, de exemplu, cunoaștem că după ce opoziția, prin forța comandoului, da, operațiuni terestre, știți foarte bine ce s-a întâmplat acolo, n-a fost o bombardare din exterior, ci a fost o luare a puterii cu forța armelor din interior. Și actualul lider sirian, cu toate defectele pe care le are în acțiunile sale și așa mai departe, dar ceea ce se întâmplă în Siria acum este considerat ceva mult mai pozitiv și mai benefic decât ceea ce s-a întâmplat în Irak sau în Libia după ce au fost exterminați liderii supremi ai acestor țări. De aceea, scenariile pentru Iran sunt dificil de prevăzut. Considerăm că totuși Khamenei va fi înlăturat, poate chiar de propriul anturaj. El a lăsat și o scrisoare referitoare la potențial trei personalități din anturajul său care ar putea să-l înlocuiască, succesori, să le spunem așa, cu toate că succesoria de fapt ține mai mult de relații ereditare. El nu și-a numit propriul fiu, asta este foarte important, a numit 3 alte persoane și Europa, în cazul dat, Uniunea Europeană pledează pentru încetarea imediată a focului și așezarea la masa de negocieri și la diplomație, deci ca diplomația să intre în vigoare. Bombardamentele între timp continuă, Israelul continuă să bombardeze Iranul, Iranul răspunde și el, așa cum am spus, sunt niște acțiuni reciproce, mor oameni, inclusiv civili, sunt distruse instituții, nu cunoaștem care va fi sfârșitul acestui conflict. Cu siguranță Statele Unite vor avea un rol mare de jucat, pentru că Trump a amenințat, dar vă chem să nu prea credeți în tot ceea ce spune Trump, pentru că deseori el spune una, face alta și nu ne putem da seama ce va urma după promisiunile lui sau după vorbele lui. Cele 2 săptămâni de fapt s-au transformat în 24 de ore, pentru că Statele Unite au atacat siturile de îmbogățire a uranului pe teritoriul Iranului. Iranul se laudă că a scos acest uraniu îmbogățit. A fost, din sursele deschise aflăm că 3 avioane chineze au fost surprinse în spațiul aerian al Iranului și aceste avioane au venit și au plecat și nu este exclus că acest uraniu îmbogățit a fost scos de pe teritoriul Iranului și a plecat într-o direcție necunoscută. Serviciile secrete americane dau din numeri și spun că până în prezent nu pot să ne informeze unde se află totuși acest uraniu îmbogățit. A fost el afectat, n-a fost afectat. Aflăm că nu există radiație sau grad de radiație în jurul Fordo și celorlalte 2 situri care au fost bombardate de americani. Pe noi, în ce măsură pe noi, cei din regiune, ne afectează acest război? Desigur că acest război între Israel și Iran afectează în primul rând războiul din regiune, și anume războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Știm foarte bine că acum atenția americanilor este sustrasă de acest război din Orientul apropiat, Orientul Mijlociu apropiat, cum mi se mai spune. Inclusiv resursele financiare vor merge într-acolo și cumva atenția Statelor Unite a fost sustrasă de la războiul Rusiei împotriva Ucrainei și rușii cumva bat din palme. Ei sunt foarte fericiți și bucuroși pentru că tot de ce au avut ei nevoie, au avut nevoie încă de un punct fierbinte pe planetă care ar sustrage atenția americanilor de la Ucraina și care ar reduce la minim ajutorul Statelor Unite pentru Ucraina. În același timp observăm că Uniunea Europeană intensifică acest ajutor pentru Ucraina. Pe teritoriul Ucrainei se deschid noi și noi uzine, nici nu fabrici, uzine, da? Centre de fabricare a arsenalelor militare și este vorba de asamblarea, fabricarea dronelor care sunt capabile să intercepteze șahedurile și asta este
obiectiv prioritar acum militar. Ucraina are deja propria sa rachetă balistică și propagandiștii ucraineni ne anunță că Ucraina neapărat va folosi aceste rachete balistice împotriva Moscovei și că Rusia va fi atacată, inclusiv o informație de ultimă oră. Rușii au scris un comunicat prin care anunță că e posibil că flota din Oceanul Pacific, atenție, flota rusească din Oceanul Pacific, unde a fost mutată flota din Marea Neagră, da? Este ținta unui posibil atac al armatei ucrainene. Acum, imaginați-vă unde este Ucraina și unde este Oceanul Pacific și flota rusească din acel Ocean Pacific. Prin urmare, rușii își dau bine seama că acest război nu este despre cizma soldatului rus, despre care vorbea așa zisul Putin la forul economic de la Sankt Petersburg în aceste zile și a spus că acolo unde pășește piciorul soldatului rus, acel pământ devine rusesc. Apropo, sunt cuvinte unul la unul repetate după Hitler. Deci discursul kremlinez este unul fascist. Cei care nu recunosc acest lucru, probabil că sunt analfabeți funcționali sau sunt prea tare strânși în ghearele discursului politic corect. Eu numesc acest discurs politic ipocrit, pentru că în zilele noastre nu putem vorbi despre ipocrizia lexicală, trebuie să spunem lucrurilor pe nume, doar spunând lucrurilor pe nume și asumându-ne faptele politice cu mare responsabilitate, putem vorbi despre punerea la punct a tot ce înseamnă resetarea relațiilor internaționale. Deci mă întorc la ideea că Kremlinul bate din palme pentru acest conflict din Orientul Mijlociu apropiat. El crede că pe termen scurt el câștigă. În același timp, vă spun că Ucraina nu se lasă deloc bătută și prin activitatea administrației lui Zelenski, ceea ce face el, merge în toate țările. Noua Zeelandă, iată astăzi, chiar a anunțat un nou pachet de ajutor pentru Ucraina. Zelenski astăzi este în Marea Britanie, deci se înarmează Ucraina, se înarmează toată Uniunea Europeană, România se înarmează. Din păcate, această cursă a înarmărilor a fost stârnită nu de Trump, așa cum își imaginau unii analiști politici care spuneau că vai, vine Trump la Casa Albă și Europa trebuie să fie gata să discute altfel, România trebuie să fie gata să discute altfel. Nu! Europa trebuie să fie gata să discute altfel și să acționeze altfel și România trebuie să fie gata să discute altfel și să acționeze altfel după ce Rusia a declanșat războiul de ocupare de agresiune împotriva Ucrainei. Atunci lumea a luat-o razna. Astăzi lumea o razna nu din cauza lui Trump. Ceea ce face Trump sau administrația Trump 2 nu este decât o reacție la ceea ce se întâmplă pe frontul din regiune. Iată de ce e foarte bine că Statele Unite ale Americii au bombardat siturile de îmbogățire a uraniului pentru fabricarea bombei nucleare în Iran. Dar încă și mai bine făcea dacă acest bombardament s-ar fi produs nu doar la Fordo, dar în primul rând în bunkerele unde se ascunde satrapul de la Kremlin, cel care a declanșat acest război mondial, pentru că suntem într-un război mondial, de mult suntem într-un război mondial. Rusia este ajutată de Coreea de Nord, Rusia este ajutată de Iran, Rusia este ajutată de China, Ucraina este și ea ajutată de țările occidentale. Asta este un război mondial cu diferite puncte fierbinți pe hartă. A mai rămas și China numai să înceapă acum în Taiwan o operațiune și atunci avem tot tacâmul. Avem Europa, avem Orientul Mijlociu și avem Asia. Sper că nu se va întâmpla acest lucru și sper că totuși regimul de la Kremlin să fie pedepsit așa cum trebuie, pentru că ceea ce face regimul de la Kremlin poate fi pedepsit doar cu forța, doar militar și el trebuie anihilat. Iar în urma acestei derute pe care o va suferi Rusia, Rusia trebuie să dispară ca țară. Țara, pe nume Rusia, Federația Rusă, nu are dreptul la existență pentru că este o țară absolutamente pierdută din punct de vedere a identității sale naționale, pe de o parte, a moralității sale ca națiune și a doctrinei sale existențiale, care este una imperialistă și care se bazează doar pe moarte, sânge, genocid și război.
Aceasta este opinia mea și nu doar a mea, dar a celor care gândesc treaz. Dragi privitori, ne întoarcem în Republica Moldova și România. Pe de o parte ne bucurăm că președintele Nicușor Dan a desemnat primul ministru. Este vorba de Ilie Bolojan, care are experiență în administrația locală, el vine din Bihor. Ilie Bolojan și-a făcut echipa guvernamentală, la guvernare sunt 4 partide, este o alianță dificilă pentru că să guvernezi cu 4 partide nu e atât de ușor, dar Bolojan a spus foarte clar că acest guvern este unul de sacrificiu. Prin urmare, vor merge la reforme drastice, nepopulare și dacă România va fi capabilă să facă acest lucru pentru beneficiul cetățenilor, nu doar imediat, dar și pe termen scurt și mediu, deja este foarte bine. Iar noi, cei din Republica Moldova, ne pregătim de alegerile parlamentare. În toamna acestui an vor avea loc alegerile parlamentare, partidele își strâng rândurile și încep ce să facă, încep să-și prezinte candidații. Noi asistăm deja a câta oară exact la același scenariu la care asistam cu ani în urmă. În ajun de alegeri sunt pescuiți oameni notorii, de notorietate, pentru a fi invitați pe listele de candidați în Parlament, pentru mandatul de deputat și prin nimic nu se deosebește această campanie de campaniile electorale pe timpul comuniștilor sau așa zișilor sau comuniștilor sau socialiștilor sau pro-europenilor, toți încep să pescuiască în ape mai limpezi, caută rectori, caută artiști, cântăreți, oameni de vază și așa mai departe. Nu știu dacă această strategie este una câștigătoare, pentru că din experiența PAS-ului, de exemplu, care 4 ani a fost la guvernare, a avut 63 de deputați, deci 63 de voturi în Parlament. Eu nu știu dacă din acești 63 de deputați, dumneavoastră, de exemplu, ați putea să-mi numiți 5 sau 7 deputați pe care îi cunoașteți. Marea lor majoritate au rămas în anonimat, nu-i cunoaștem, ei se cunosc între ei, trăiesc în bula lor, bula PAS-ului, cu finanțare de la stat, bani partidul are cu ce să-și finanțeze paginile de socializare, conturile pe rețelele de socializare, fac videouri, se laudă cu una cu alta, dar alegerile nu constau doar în aceasta. Din punctul meu de vedere, nu doar atragerea personalităților notorii și cunoscute pe listele de deputați trebuie să convingă alegătorii. Din punctul meu de vedere, atunci când o personalitate notorie din lumea artistică sau din lumea academică ajunge pe listele unui partid, ea nu trebuie să spună că nu am crezut niciodată că voi face politică, dar iată la invitația doamnei Maia Sandu sau la invitația Partidului Acțiuni și Solidaritate am să fac politică de acum încolo. Nu, noi trebuie să auzim ce își propune acea persoană să facă de momentul în care ajunge în Parlament. Pentru că, în conformitate cu Constituția, mandatul deputatului nu este unul imperativ, el nu este obligat să se supună disciplinei de partid și se voteze anonim, la rând, orice lege în Parlamentul Republicii Moldova, deputatul trebuie să acționeze în interesul cetățeanului. Și din acest punct de vedere, eu personal am să susțin doar un partid unionist. Chiar dacă la alegeri vor participa, de exemplu, 3 partide unioniste, am să votez cu acel partid care o să-mi placă și eu am să vă anunț în ajun de alegeri cum voi proceda în toamna acestui an. Pentru că pe mine, Ana Guțu, mă interesează, în primul rând, opțiunea unirii Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru și pentru a ajunge la această decizie juridico-politică, pentru a ajunge la ea, trebuie să promovăm în Parlamentul Republicii Moldova mai multe inițiative cheie. Din punctul meu de vedere, care sunt aceste inițiative cheie? Atenție! Inițiativele cheie, din punctul meu de vedere, sunt Ana Guțu, profesor universitar unionist, politician unionist. 1. Ieșirea urgentă din Comunitatea Statelor Independente. 2. Ruperea relațiilor diplomatice cu Rusia. 3. Introducerea vizelor pentru toți cetățenii ruși care vin în Republica Moldova. 4. Poate chiar 1.
adoptarea legii antirașism, prin care să fie interzis discursul politic public pro-Rusia, pro-Kremlin, și nu doar discursurile, ci și acțiunile, adică vizitarea tot felul de forumuri, participarea la competiții, la simpozioane politice, științifice de tot felul în Rusia, pentru faptul că Rusia este dușmanul numărul 1, că așa e scris în strategia securității Republicii Moldova, a Republicii Moldova, a Ucrainei și în general a statelor membre ale Uniunii Europene, unde Republica Moldova se vede în conformitate cu actuala doctrină a majorității parlamentare de la guvernare. 5. Adoptarea legii cu privire la politicile lingvistice pe teritoriul Republicii Moldova și această lege trebuie să reglementeze odată și pentru totdeauna salvgardarea limbii române și dominarea limbii române în toate sferele, fără nicio posibilitate ca limba rusă să ajungă în instituțiile statului, în autonomie și așa mai departe. 6. Reforma teritorială administrativă. Realizarea acestei reforme trebuie să reducă la zero existența autonomia teritorială a Găgăuziei. Noi trebuie să trecem la județe să fie cât mai puține, iar ceea ce se numește raionul Comrat astăzi să facă parte din județul Cahul. Iată, mai departe deja urmează celelalte acțiuni care trebuie să fie implementate. Unificarea sistemului bancar monetar al Republicii Moldova cu cel din România, unificarea armatei, ca să avem posibilitatea să ne apărăm în caz dacă rușii vin și ne cuceresc, unificarea sistemului diplomatic. Aceste 10 măsuri pe care le propun, aceste 10 inițiative, sunt abia o etapă de trecere spre unirea juridică-politică a Republicii Moldova cu România. Atâta timp cât se va vorbi de o manieră foarte evazivă și într-un limbaj de lemn despre integrarea europeană a Republicii Moldova, integrarea europeană a Republicii Moldova, care deocamdată la buzunarul cetățeanului nu se resimte prin nimic, atâta vreme cetățeanul nu va fi convins. Iar noi trebuie să fim cât mai mulți, să promovăm ideea unirii Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru, pe toate rețelele noastre de socializare, să vorbim, să transmitem, să comunicăm, să convingem despre această necesitate vitală. Ea este o necesitate vitală pentru că doar prin unirea cu România noi ne putem salva. Salva de cine? Salva de ruși. Asta am știut-o dintotdeauna, de la bunici, de la părinți, iar cei care n-au aflat-o de la bunici, de la părinți, ar trebui să facă tot posibilul ca să o afle acum și să înțeleagă despre necesitatea unirii. Nu că să mai voteze partide proruse. Doamne ferește, ăștia sunt trădători de patrie, ăștia trebuiau de mult arestați, ăștia care se duc la tot felul de forumuri, la Moscova, rămân oripilată când îi văd, cum circulă nestingheriți, se duc, vorbesc, țin discursuri și așa mai departe, și ăștia sunt oamenii care reprezintă populația Republicii Moldova în Parlamentul Republicii Moldova. Ce rușine! Ce rușine! Trebuie să avem demnitate, trebuie să avem verticalitate, trebuie să avem mândrie națională și ea, din păcate, încă nu există la cetățenii Republicii Moldova. Repet, cetățenii Republicii Moldova și nu la moldoveni, Republica Moldova și nu Moldova, așa cum încearcă să ne convingă Maia Sandu în toate discursurile sale. Deci, ea continuă această linie de o manieră expresă, în mod special, folosește această terminologie Moldova, moldoveni, Moldova, moldoveni, care este de fapt portă drapelul moldovenismului statal. Și îmi pare foarte rău pentru această tentativă absolut voită. Deci înainte credeam că este o naivitate. Nu. Este un program în aplicare pe care eu îl dezavoiesc completamente. Vă doresc toate cele bune, nu uitați să puneți un like acestei emisiuni, să o distribuiți pe canalele dumneavoastră de socializare și țineți minte, repet, doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este cauza noastră națională pentru care merită să luptăm și pentru care respirăm până la urmă.